Yummy, ce frumos miroase aici! Miroase a tocăniță de ghebe! Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit sau revenit la mine pe canal! Eu sunt Iuliana și dacă sunteți noi aici, trebuie să vă spun că am rețete delicioase de 2 ori pe săptămână și vă invit să vă abonați la canal și să ne rămâneți alături. Ingredientele pentru tocănița de ghebe sunt foarte simple și la îndemâna oricui. Fie că folosiți ghebe congelate, așa cum am avut eu, sau dacă aveți ghebe proaspete, modul de lucru este același. Atâta doar, dacă aveți ghebe congelate, nu uitați să le puneți la dezghețat în apă rece, înainte să vă apucați de treabă. Tocăm mărunt o ceapă uscată mare și la fel vom proceda și cu cei câțiva căței de usturoi care vor da savoarea acestei tocănițe. Tocănița de ghebe este minunată alături de o mămăliguță caldă, așa că nu uitați să puneți din timp și apa la fiert pentru mămăliguță. Mămăliguța trebuie să fie gata exact în același timp cu tocănița noastră de ghebe, ca să ne putem așeza la masă cât tocănița e încă caldă. Tocănița se poate face în același mod și cu gălbiori, și cu hribi, chiar și cu ciuperci șampinion pe care le găsim mai ușor în magazine. Într-o tigaie încăpătoare puneți la încins uleiul, apoi ceapa tocată și jumătate din cantitatea de usturoi. Restul îl vom folosi la final. Lăsăm ceapa și usturoiul să se călească câteva minute, până când ceapa devine translucidă și amestecăm din când în când ca să nu cumva să se prindă de tigaie. Apoi adăugăm și ghebele, punem sare și piper după gust, amestecăm și le lăsăm să se gătească acoperite cu un capac. Se gătesc foarte repede, cam în 15 minute ar trebui să fie gata. Dacă vă plac rețetele mele simple, nu uitați să vă abonați la canal pentru că în fiecare săptămână avem 2 rețete noi. Fiind vară, eu am tocat o roșie mare și cărnoasă și am adăugat-o în tigaie peste ceapă și ghebe. Am mai lăsat tigaia pe foc încă 10 minute ca să se gătească și roșiile. Dacă voi faceți tocănița asta în alt anotimp și nu aveți roșii proaspete la îndemână, puteți folosi la fel de bine roșii din conservă sau suc de roșii. La final am pus mărar proaspăt, tocat mărunt, am stins focul și am adăugat restul de usturoi tocat pe care îl păstrasem încă de la început. Acesta va aromatiza minunat tocănița noastră de ghebe. Între timp a fost gata și mămăliguța mea și nu-mi rămâne decât să le așez în farfurie și să chem familia la masă. Sper să vă placă rețeta și să o mâncați cu poftă. Dacă ți-a plăcut tocănița de ghebe, nu uita să-i dai un like, pentru că pe mine mă ajută mult ca să cresc acest canal. Iar dacă îți place ceea ce vezi pe canalul Bucate Aromate, te aștept să te abonezi ca să nu pierzi niciuna dintre rețetele delicioase care urmează. Până data viitoare, la revedere!